În cartea Bebelușul meu înțelege tot, autoarea Aleta Salter ne oferă adevărate resurse atunci când suntem părinți la început de drum. Câteva dintre ideile centrale sunt acelea legate de creșterea unui copil într-o abordare de parentaj modernă, centrată pe nevoile copilului, dar și pe cele ale părintelui. Câteva dintre aceste idei sunt următoarele. Copilul înțelege mai mult decât credem încă de la începutul vieții. El nu este o coală albă pe care noi să scriem, ci mai degrabă are deja niște abilități pe care noi doar le putem mări sau aprofunda pe măsură ce îl ajutăm să descopere lumea din jur. De asemenea, este foarte importantă conectarea emoțională cu copilul. Abordările vechi de parentaj în care îl lăsam pe copil singur sau credeam că îl răsfățăm dacă ne conectăm emoțional cu el, nu mai sunt valabile, iar Salter ne povestește pe baza unor studii cum există principii de dezvoltare și creșterea resurselor emoționale atât în relația dintre părinți și copii, cât și în afara acestor relații, deci în relație cu alți oameni ale copilului, atunci când este susținut emoțional. De asemenea, exprimarea emoțională și facilitarea gestionării acestora încă de la începutul vieții, îndeosebi în primii ani de viață, este o abilitate crucială pe care dorim să o dezvoltăm în copiii noștri, pentru că pune bazele exprimării emoționale ulterioare în anii viitori de viață. Știm foarte bine că autoreglarea emoțională este una dintre abilitățile de bază ale sănătății mentale. Iar atunci când acest lucru nu se întâmplă timpuriu, copiii vor fi predispuși la dezvoltare de probleme socioafective. De asemenea, o idee extraordinar de benefică pentru părinții aflați la început de drum este aceea a îmbrățișării plânsului. Salter ne povestește că plânsul este principala modalitate prin care copilul comunică cu noi despre nevoile sale, despre îngrijorările sale. Ne comunică și când se simte bine și când se simte mai puțin bine. Și atunci nu trebuie să-l oprim pe copil din a plânge, nu trebuie să-i inhibăm plânsul. De asemenea, nu trebuie să considerăm că este obraznic sau răsfățat, ci doar e nevoie să fim atenți la plânsul acestuia și să-l înțelegem. Iar o altă idee excelent prezentată în carte este aceea a menținerii rutinei în viața copilului și oferirea structurii în relație cu acesta, acestea fiind bazele organizării interne și externe ale copilului în dezvoltarea sa. Și dincolo de acest lucru, un copil care are rutină în viața de zi cu zi va înțelege că mediul său este stabil și predictibil. De asemenea, structura dată de reguli și limite va oferi încredere în sine și în relația cu ceilalți. Și atunci, vedeți, avem deja câteva ingrediente de bază care ne pot oferi un alt mod de a ne crește copii încă de la început, încă din etapa de bebeluș. Vă invit să citiți această carte ca o resursă excelentă, indiferent de etapa de vârstă în care se află copiii voștri.